O să cântăm mâine seară încă una. Aia mai repede o să lăsăm pe mâine seară. Și ne-a chemat în Germania să cântăm muzică evrească. Noi știm vreo 10 cântări, mai multe nu știm. Dar ăștia tot au venit, cântați, cântați. Păi nu mai știm, ce facem? Am început să cântăm țigănește, că și așa mă știau nemții ce cântăm noi. Dar vreau să spun că după primele 2 cântări, a venit păstorul neamț la mine, speriat. Și mă întreabă, frate Vasile, toți românii cântați așa de tare? Zic eu, da. Mare gălăgie la voi în țară. Aleluia, să fie gălăgie care laudă pe Domnul. Amin! Inima tău manaim, șebetahim gamea. Inima tău manaim, șebetahim gamea. Shalom Aleichem, Koado Israel. Yasi Shalom, Yasi Shalom, Shalom Aleichem, Koado Israel. Evenu Shalom Aleichem, Evenu Shalom Aleichem, Evenu Shalom Aleichem, Evenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Revastă pace în lume. Revarsă pace în lume, revarsă pace în lume, revarsă pace, pace, pace pe pământ, revarsă pace în lume, revarsă pace în lume, revarsă pace în lume, revarsă pace, pace, pace pe pământ. Evenu Shalom Aleichem, Evenu Shalom Aleichem.